Legea privind plafonarea prețurilor la energie și gaze, precum și schema de compensare, se aplică de astăzi, 1 noiembrie. A fost publicată de vineri în Monitorul Oficial. Vor beneficia de această facilitate de plafonare a facturilor, pe lângă consumatorii casnici, și spitalele, școlile, grădinițele, cabinetele medicilor de familie, organizațiile non-guvernamentale, bisericile și întreprinderile mici și mijlocii. Oricare dintre noi, indiferent de consum, va avea un preț maxim plafonat la 1 leu pe kilowatt-oră de la 1 noiembrie 2021 până la 31 martie 2022. Pe lângă această plafonare, statul a decis să acorde o compensare pentru cei care consumă maximum 300 de kilowatt-oră pe lună, plus o marjă de 10%, deci undeva la 330 de kilowatt-oră. Foarte important pentru consumatorii casnici este să verifice contorul lună de lună și să transmită indexul real de consum. Dacă nu fac acest lucru, consumul poate fi estimat la mai mult de 330 de kWh pe lună, în funcție de istoricul de consum al fiecăruia, și atunci riscăm să nu mai primim nicio compensare. Deci iarna aceasta, mai mult ca niciodată, este important să facem un minim efort de a citi contorul și a transmite indexul exact. La gaze naturale, pentru o centrală de apartament, prețul maxim pe care îl vom plăti în timpul acestei ierni este de 0,37 de lei pe kilowatt-oră, dar trebuie să avem un consum pe toată perioada rece, de la 1 noiembrie până la 31 martie, deci adunat pe cele 5 luni, de maximum 1100 metri cubi. Din nou, atenție, dacă depășim acest prag de consum, nu mai primim compensarea. Vestea bună pentru consumatorii casnici este că facturile vor veni gata compensate și nu mai trebuie să facem nimic, doar să le plătim.